Creșterea alarmantă a numărului de noi cazuri de coronavirus în România și apariția unor noi focare în mai multe județe ca urmare a nerespectării regulilor relaxării restricțiilor în pandemie îi îngrijorează pe medici. Doctorul Virgil Musta de la Spitalul de Boli Infecțioase Victor Babeș din Timișoara, membru în Comisia Anti-COVID-19 la nivel național, este de părere că zonele din țară unde a explodat numărul de noi cazuri ar trebui izolate, în vreme ce acolo unde îmbolnăvirile sunt foarte rare, oamenii să beneficieze de mai multă relaxare, cu respectarea regulilor. Sunt zone, într-adevăr, în care sunt la nivelul perioadei cele mai active de pandemie, în special Brașov, București, Constanța, Iași, și se datorează faptul că oamenii nu vor să creadă că există această pandemie, nu vor să creadă că există risc și nu respectă nimic din regulile relaxării. Eu cred că toată lumea merită această relaxare și dorește să aibă această relaxare, dar dacă nu o facem înțelept și nu o facem gradat cu respectarea regulilor, nu o să avem, pentru că ați văzut, sunt situații, sunt focare în anumite zone ale țării în care numărul de cazuri depășește capacitatea spitalelor, ceea ce creează o problemă mare. Poate că va trebui să trecem și noi, ca și alte țări, la carantinarea și izolarea acestor focare, iar restul să desfășoare activitate și să continue relaxarea, pentru că atât din punct de vedere economic, cât și de vedere al psihicului nostru și social, este foarte importantă. Deci mortalitatea pacienților COVID care ajung la terapie intensivă este foarte, foarte mare, mai mare decât la alte cauze care duc pacienții la terapie intensivă, și acest număr nu scade datorită comportamentului comunității. Asta este credința mea. Trendul, tendința, evoluției acestei epidemii este descrescător, dar printr-un comportament irresponsabil, cu ignorarea regulilor de precauție, noi nu facem decât să resuscităm un pacient care e cumva pe moarte. 411 noi cazuri de coronavirus au fost depistate în România în ultimele 24 de ore. Numărul zilnic al cazurilor noi se menține peste 400 pentru a doua zi consecutiv, fiind printre cele mai mari de când a început epidemia. La terapie intensivă sunt internați în acest moment 186 de pacienți.